Fiți binecuvântați de Dumnezeu, toți cei care veți asculta acest audio. Aș dori să aduc laudă Domnului cu o poezie compusă prin Duhul Sfânt, unde Dumnezeu vorbește copiilor săi și poporului său, căci nu mai avem vreme de pierdut și atât timp cât încă mai avem harul Lui, să ne străduim, să facem voia Lui, să fim plăcuți înaintea Lui, să lăsăm toate grijile, toate preocupațiile acestei lumi și să începem să luptăm pentru cele cerești, ca la sfârșitul alergării noastre să putem obține cununa cea sfântă și Dumnezeu să ne ajute pe fiecare în parte. Poezia ce Dumnezeu mi-a dat-o are un mesaj pentru fiecare dintre noi și Dumnezeu să ne dea înțelepciune la toți, să putem înțelege ce vrea Dumnezeu să ne spună. Iată, așa vorbește Domnul: omule, ce mă asculți, ce mă nesocotești într-una, de ce nu vin? De ce n-aud? Cât mai stai în nepăsare? Strigă Domnul neîncetat. Cât să aștept și cât să mai rabd? Te întreabă Domnul azi. Din al somnul nepăsării, tu din nou ca să fii treaz. Strigi la mine strâmtorare, strigi la mine în apăsare, strigi în boală, în necaz, dar că te-am trezit și și ți-am pus pâinea pe masă și pe brațe te-am purtat. Nu ai timp de mulțumire și te faci că ai uitat. Sunteți triști și împovorați, nu vă mai ajunge timpul și sunteți toți stresați în rugăciune cu Domnul. Oare cât voi mai stați? Tot mai mult uitați de mine, nu mai aveți timp și nici iubire. Alergați în rătăcire după bani și bogăție. Nu vezi că vremea ți arată că venirea mea e îndată? Judecata stă în voi, dezbinările năvălesc peste voi, fățărnicia e în floare și de fratele tău nu te mai doare. O, poporule, ascultă bine, curând Mesia vine, de n-ai fost în veghere și n-ai umblat în smerenie și n-ai ținut poruncile mele. Vai, și amar va fi de tine când te voi striga pe nume. Cum vei sta în fața mea și ce răspuns tu îmi vei da la judecata mea când vei sta? Faptele ți le voi cântări, tot ce ai făcut pe pământ cât ai trăit. Rodul și umblarea ta va fi cheia ce-ți va deschide
sau nu ușa, așa că stai și gândește bine și începe de lucră pentru mine. Lasă lucrurile lumești, că-și neprihănirea tu n-ai să o primești. Luptă pentru cele cerești, cununa ca să poți să o primești. Caută binele, iubirea, chiar de-ți mănânci cu lacrimi pâinea. Luptă, luptă neîncetat, căci iată, puțin timp a mai rămas. Când voi veni acasă, ca să-mi iau a mea mireasă. Luptă până la final, chiar de ți greu și plângi cu amar, ca să-l vezi pe Domnul tău. Luptă, luptă-te mereu, dezbracă tot ce ți-a rămas lumesc și luptă, frate, luptă, soră, cununa să poți să o primești, căci acolo, în cer cu mine, nu va fi durere și nici amăgire. Pe străzi de aur tu vei umbla în toată împărăția mea, de vei face voia mea. În cer cu toți ne-om bucura. Amin.